Te trezești înainte de răsărit, stai înghesuită în transport, apoi muncești fizic, ore de curățenie în case sau hoteluri, uneori cot la cot cu bărbații pe șantiere. Pentru ce? Pentru un salariu care abia acoperă chiria? Sacrifici tot, răbdarea, forța fizică și încet sănătatea. Dureri de spate, oboseală cronică, stres necontrolat. Multe femei din diasporă ajung să neglijeze semnele, iar problemele devin cronice, ireversibile chiar. Zi de zi, joburile sezoniere sau la negru te transformă în robot. Ridici, cureți, repeți. Condiții grele, condiții exagerate și un venit atât cât să supraviețuiești. Îți sacrifici timpul, energia și calitățile, de la răbdare la rezistență fizică fără recunoaștere sau stabilitate. Femeile din diasporă merită mai mult, în valoarea muncii lor, nu doar o plată pe zi, în libertatea de a-și gestiona timpul, nu în rutine epuizante, în posibilitatea de a-și valorifica abilitățile de organizare și comunicare. Cu businessul Online Forever se pot dezvolta paralel cu activitatea curentă, fără să demisioneze și pot construi un venit suplimentar real, care crește odată cu ambiția. Poți lucra de oriunde, în ritmul și la orele potrivite ție. Poți regăsi împlinirea muncind pentru visele proprii, nu pentru joburi temporare. Dacă vrei să afli pas cu pas cum poți începe fără să renunți la sursa principală de venit, scrie Libertate în comentarii sau trimite un mesaj în privat. Iar ca bonus, în data de 16 august, ora 10, organizăm o prezentare offline în Paris despre cum funcționează Online Forever în Franța. Rezervează-ți locul trimițând un mesaj în privat acum.